Bună ziua! Dacă sunteți acei oameni care caută nu doar tratamente, ci excelență, dacă visați ca întreaga familie, de la cel mai mic copil până la cel mai înțelept bunic, să fie tratată cu grijă, sub același acoperiș, într-un loc unde știința se împletește cu sufletul, dacă timpul dumneavoastră este prețios, iar tehnologia de vârf nu mai este un moft, ci o necesitate, dacă doriți ca sănătatea orală să fie supravegheată cu responsabilitate 24 de ore din 24, atunci da, Scurtu Art Dentistry este locul unde toate aceste dorințe devin realitate. Aici, performanța, calitatea și respectul pentru pacient nu sunt simple cuvinte, sunt valori pe care le trăim zi de zi. Cu o echipă de elită dedicată trup și suflet fiecărei intervenții, cu aparatură de ultimă generație și o atmosferă în care te simți acasă, noi nu tratăm doar dinții, noi redăm zâmbete, încredere și liniște. Cu dragoste pentru voi, cu respect pentru timpul și alegerile voastre, vă așteptăm la Scurtu Art Dentistry, acolo unde viitorul zâmbetului începe acum.